Vara asta simte priza super ofertelor Altex. Frigider Zanussi, clasă energetică A+, și capacitate 232 litri la numai 799,9 lei. Ofertă valabilă la schimb cu un electrocaznic mare vechi. Cu Zanussi e simplu. Altex, cel mai mic preț din România. Mie nu-mi ies niciodată ouăle așa. Sau, hai mama, stai și tu cu noi la masă, te-ai muncit destul. Asta e important de Paște. Taia la Altex are gazul Electrolux pe gaz, cu grill, timer, aprindere integrată plită și reducere 150 de lei. Este acum la numai 999,9 lei. Altex, cel mai mic preț din România. Numai în acest weekend la Altex ai până la 25% reducere pentru televizoarele Samsung. Doar acum pentru televizorul LED Samsung Full HD cu diagonala de 54 cm plătești numai 699,9 lei. Altex, cel mai mic preț din România. Pierzi timp la spălat sau câștigi la uscat. Așa e viața la țară, cu sacrificii, cu satisfacții, na. Numai în perioada 22-25 martie, Altex îți returnează TVA-ul la achiziționarea unui produs Samsung. La cumpărarea mașinii de spălat rufe Samsung cu 1000 de rotații pe minut și clasă energetică A+, plătești doar 949,9 lei și primești pe loc un voucher pentru cumpărături în valoare de 185 de lei. Altex, cel mai mic preț din România. Dacă aduni, ies fix 420 de lei pe lună. Păi din pensie poți să mai pun și deoparte. Numai în perioada 22-25 martie, Altex îți returnează TVA-ul la achiziționarea unui produs Samsung. La cumpărarea laptopului Samsung cu procesor Intel Core i3, memorie 4 GB RAM, plătești doar 2299,9 lei și primești pe loc un voucher pentru cumpărături în valoare de 445 de lei. Altex, cel mai mic preț din România. Sunt animalele. Aici le studiez câte 2-3 ore în habitatul lor natural. Numai în perioada 22-25 martie, Altex îți returnează TVA-ul la achiziționarea unui produs Samsung. La cumpărarea televizorului LED 3D Samsung cu diagonala 94 cm și Full HD, plătești doar 2499,9 lei și primești pe loc un voucher pentru cumpărături în valoare de 485 de lei. Altex, cel mai mic preț din România. Vedem, sumo. E bun. Night mode on și blitz. Vino în acest weekend în magazinele Altex ca să beneficiezi de super reducerea de 20% la toată gama de camere foto Nikon Coolpix. Atenție! Oferta este valabilă numai în perioada 23-25 martie. Altex, cel mai mic preț din România. Intră acum pe site-ul nostru www.top-shop.ro. Navighează printre mai mult de 300 de produse Top Shop pe care nu ai reușit încă să le vezi la televizor. Profită acum de cele mai bune oferte pe care le poți primi la produse de fitness, casă și bucătărie sau sănătate și frumusețe. www.top-shop.ro. Ce îți oferim? Bani înapoi dacă nu ești mulțumit. Livrarea la tine acasă. Siguranță maximă. www.top-shop.ro. Intră acum! Fii membru clubului nostru de fidelitate și ieși în câștig la cumpărături. 1 martie îți aduce noul catalog de primăvară cu 10 de oferte speciale valabile doar pentru membrii clubului. Doar în Club 5 ai promoții exclusive la brandurile Dormeo, Delimano, Cosmodisc, Ochmex, Ivis și Top Shop. Mai mult, toți membrii Club 5 Stele beneficiază de oferte speciale din partea partenerilor noștri. 20% discount la cele mai renumite branduri de haine și reduceri de preț pentru vacanțe de neuitat. Iar în primăvara asta, iepurașul ți-a mai pregătit o surpriză. Înscrie-te în Club 5 Stele. Comandă din catalog până pe 30 aprilie, acumulează cât mai multe puncte și alegeți cadoul favorit din coșul iepurașului. Fiecare leu cheltuit este un punct câștigat. Storcătorul de fructe Power Juicer Press, aparatul de călcat pe verticală cu aburi Garment Steamer, dispozitivul de masaj Relax & Tone, tigaia magică Dry Cooker și multe alte cadouri utile în orice casă. Nu mai aștepta! Cadourile iepurașului pot fi ale tale. Intră acum în Club 5 Stele. Merită!
Shark Steam Pocket Mop curăță și dezinfectează orice tip de pardoseală. Simplu și comod. Parchet, suprafețe ceramice și laminate, linoleum, marmură și împrospătează inclusiv toate tipurile de covoare. Cu fiecare mișcare naturală de curățare, aburul supraîncălzit din Shark ajunge automat în husa specială cu 2 fețe. Controlezi ușor emisia de abur fierbinte, exact în locurile și în cantitatea de care ai nevoie. Cele 2 fețe ale lavetei permit aburului și umezelii să se evapore rapid. În plus, întorci capătul și cureți podeaua de 2 ori. Mizeria este absorbită definitiv în laveta din microfibre. Mopul Shark se rotește ușor, ca să-l manevrezi fără efort în orice colț al casei. Uită de geamurile deschise și de urmele de pași, pentru că podelele se usucă acum aproape instantaneu. Astfel, nu rămân deloc urme de apă pe jos, ca în cazul unui mop obișnuit, apa în exces fiind unul din motivele de deteriorare în timp a podelelor de lemn sau parchet laminat. Peste 10 milioane de persoane din toată lumea au cumpărat Shark Steam Pocket Mop ca să-și curețe și igienizeze podelele. Acum ai și tu ocazia să încerci noul mop îmbunătățit Shark Steam Pocket. În plus, mopul Shark a primit distincția testat și aprobat de părinți. Deci e sigur pentru copii și animale. Shark Steam Pocket Mop. Comanda acum și primești setul complet. Capul standard de curățare, care curăță tot de la lichide vărsate până la noroi. Capul triunghiular pentru curățarea și igienizarea vaselor de toaletă și a locurilor greu accesibile. Și uimitorul accesoriu pentru covoare care curăță, împrospătează și dezodorizează. Acum ai și tu ocazia să încerci noul mop îmbunătățit. Mai mult, doar în această ofertă vei primi gratuit cele 5 lavete cu microfibre pentru cele 2 capete de curățare ale mopului, 2 lavete pentru capătul dreptunghiular cu dublă suprafață de curățare, 2 lavete pentru capătul triunghiular și laveta specială pentru praf pentru curățarea lemnului solid. Testează calitatea mopului Shark cu aburi. Descoperă cum îți poți curăța casa mai ușor ca niciodată. Comanda acum mopul cu aburi Shark Steam Pocket și primești gratuit un aspirator performant în valoare de 249 de lei. O asemenea ofertă nu se poate rata. Înainte să descoper mopul Shark, foloseam foarte multe tipuri de soluții de curățat, pentru că erau foarte costisitoare, nu erau nici foarte eficiente. Unele dintre ele conțin substanțe chimice la care eu sunt alergică și trebuia de multe ori să storc mopul cu mâinile și mi-apărau tot felul de pete. Acum poți și tu să cureți mult mai ușor folosind doar apa de la robinet. Puterea mopului Shark constă în aburul de 130 de grade, care este distribuit uniform prin laveta cu 2 fețe. Astfel cureți, igienizezi, reîmprospătezi orice suprafață. Am ales Shark pentru că folosește o tehnologie nouă, anume a aburului. Este mult mai igienic. Pot curăța foarte bine și suprafețele mai puțin accesibile din casă, pe la colțuri, pe sub calorifere, pe sub mobilier, în locuri unde cu un mop obișnuit clar nu aveam acces atât de ușor. Sună și comanda acum pachetul complet pentru curățenie. Primești și mopul și aspiratorul pentru doar 499 de lei. Grăbește-te! Stocul cadourilor este limitat. Mopul Shark înseamnă pentru mine mai puțină muncă, mai mult timp pentru copil, o familie sănătoasă și fericită. Sună acum și comandă uimitorul mop Shark. Primești setul complet. Capul standard potrivit pentru curățarea oricărei suprafețe, capul triunghiular ideal pentru locurile greu accesibile și accesoriul pentru covoare. Și mai avem o surpriză. Doar acum îți oferim absolut gratuit un aspirator performant. În valoare de 249 de lei, tu îl primești cadou împreună cu accesoriile incluse. Duza pentru spații înguste, perie pentru perdele și canapele, perie pentru potele și covoare. Deci, nu mai aștepta. Nu poți rata o astfel de ofertă. Primești și mopul și aspiratorul pentru doar 499 de lei. Grăbește-te! Stocul cadourilor este limitat. Sună la numărul de pe ecran. Intră acum pe sharklim.ro sau vizitează-ne în magazinele Topshop și Dormeo din București și din țară. Ți se întâmplă să nu ai apă caldă acasă sau la locuința de la țară? Te-ai săturat să încălzești apa pe aragaz? Să folosești mereu un fierbător electric? Să nu ai niciodată timp? Îți prezentăm robinetul Delimano pentru încălzit apa instant, care îți va face viața mult mai ușoară. Robinetul Delimano pentru încălzit apa instant are în interior un element special care încălzește apa până la 60 de grade. Înainte aveam o problemă căreia nu-i puteam face față. Lipsa apei calde acasă. Mă gândeam să cumpăr 2 boilere, unul pentru acasă și unul pentru la țară. Apoi, soțul meu a găsit soluția. A comandat robinetul Delimano pentru încălzit apa instant. Este ușor de montat și demontat și îl luăm cu noi în mașină. Poți instala robinetul Delimano fără efort, la tine în apartament sau la țară. Trebuie doar să-l montezi pe chiuvetă și să-l racordezi la rețea. Locuiesc de mulți ani aici și mereu rămân fără apă caldă.
La vârsta mea este o mare problemă. Nu poți face nimic fără apă în casă. Nu poți face curățenie sau spăla vasele. Toată viața mi-am închipuit că așa trebuie să fie. Apoi, fiul meu a instalat în bucătărie robinetul de Limano. Acum nu pot imagina cum am putut trăi fără el. Uită de boilerele voluminoase și scumpe. Nu ai nevoie decât de robinetul de Limano. Este compact, practic și încălzește apa până la 60 de grade. Robinetul de Limano pentru încălzit apa poate fi al tău pentru doar 179 de lei. Nu mai sta pe gânduri. Îți va îmbunătăți viața. Toate acele momente când nu aveai apă caldă fac parte din trecut. Instalarea simplă face ca acest dispozitiv să fie de neînlocuit la oraș și la țară. Îți garantează o viață mai confortabilă. Da, robinetul electric de Limano îți va face viața mai ușoară. Nu rata șansa de a beneficia de apă caldă tot timpul anului, oriunde te-ai afla. Comandă robinetul de Limano pentru încălzit apa instant pentru doar 179 de lei. Nu mai aștepta! Atenție! Vineri 21 noiembrie, un cutremur puternic va dărâma toate prețurile. Pregătește-te pentru reducerile de Black Friday. Uită de măsurile de siguranță și de efectele secundare din portofel. Reduceri de până la 88%. Nu-i așa că cel mai frumos lucru este să economisești bani la cumpărături? Dormeo îți îndeplinește toate dorințele. Acum ai 50% reducere la gama de topere Dormeo Siena. Dar haideți să facem împreună un test. Avem aici două canapele identice. Cum vi se pare? Normală, nimic deosebit. Nu prea confortabil. Topperul Siena are două straturi, unul din spumă Ecocel și unul din spumă cu memorie. Spuma elastică Ecocel izolează perfect canapeaua sau alte suprafețe denivelate, asigurând suportul optim al coloanei vertebrale. Stratul superior din spumă cu memorie se mulează pe forma corpului, oferindu-ți astfel un confort desăvârșit. Asta înseamnă spuma cu memorie, acum înțeleg. Am tot văzut spoturi despre spuma cu memorie, dar nu înțelegeam conceptul. Ce, nu vă mai ridicați de aici? Da, cred că va trebui să faci o pauză de 2 ore sau să întrerupe filmarea. Știu că foarte multă lume își dorește să cumpere acest topper și am primit foarte multe întrebări referitoare la preț. Ei bine, iată, avem o mare surpriză. Din nou, Dormeo vă îndeplinește toate dorințele și vine către voi cu o super ofertă, mega reducerea de 50%. Ce părere aveți? Să ia și bogatul și săracul. Oh, e foarte bine. 50%, deci jumătate de preț. Mai iau altceva. Păi dacă la preț de una iau două, e perfect. Economisește bani la cumpărături. Comanda acum Topperul Siena cu o reducere de 50% la incredibilul preț de 199 de lei. Nu rata această promoție. Stocurile sunt limitate. Comandă pe dormeo.ro. Dormeo. Pentru o vară de neuitat, profită de oferta limitată Walkmax. Acum cumperi 2 perechi de încălțăminte de vară Walkmax și primești încă o pereche la alegere cadou din partea noastră. Exact, cumperi 2 și primești 3. Mersul pe jos este una dintre cele mai eficiente metode de a te menține sănătoasă. Pentru ca plimbările tale să fie plăcute, ai nevoie de cea mai bună încălțăminte, confortabilă și care să aibă efecte benefice asupra întregului organism. Ai nevoie de pantofi Walkmax. Datorită tălpii rotunjite originale Walkmax, greutatea corpului este distribuită uniform, reducând astfel presiunea exercitată pe articulații, șolduri și spate. Revoluționarea încălțăminte Walkmax, concepută în Germania, garantează confort și siguranță la fiecare pas. Adaptați modului natural de mers, cu Walkmax vei simți că mergi în picioarele goale pe o plajă cu nisip fin. Îți prezentăm colecția de vară de la Walkmax. Balerini, mocasini, tenis, sandale, saboți, papuci de plajă și papuci urbani cu talpă din plută. Cu peste 4 milioane de clienți satisfăcuți, Walkmax a devenit sinonim confortului, stilului și inovației. Toate modelele au fost create conform standardelor germane, cu talpă originală rotunjită Walkmax, care ajută la accelerarea circulației sanguine și întărirea mușchilor picioarelor, feselor, abdomenului și spatelui, mușchi ce nu pot fi activați de alt tip de încălțăminte. Sună acum și profită de oferta Walkmax. Doar acum cumperi 2 perechi de încălțăminte din colecția de vară Walkmax și primești încă o pereche la alegere cadou din partea noastră. Exact! Cumperi 2 și primești 3. Alege să fii activ și sănătos. Ai prețuri de la 149 de lei. Alege acum încălțămintea care te va menține în formă toată vara. Nu face compromisuri când vine vorba de confortul tău. Sună și comanda acum. Pantofii Walkmax care îi portă acum
n-au stare. Deci n-au stare, vreau să ies, vreau să mă plimb. Vrei mai multe detalii despre produsele Walkmax? Intră pe walkmax.ro sau vizitează magazinele Topshop din București și din țară. Walkmax îți aduce noi surprize. Ți-am pregătit o ofertă care te va face să pui mâna pe telefon imediat și să comanzi revoluționarii pantofi Walkmax cu talpă rotunjită. 1+1 gratuit. Rămâi alături de noi. Bineînțeles că îmi aleg toți pantofii să fie foarte confortabil, dar nu o să se compare niciodată confortul pe care ți-l oferă un pantof Walkmax față de oricare alt pantof. Forma specială a tălpii rotunjite Walkmax provoacă o instabilitate ușoară pe care corpul tău o corectează instinctiv. Astfel, presiunea care s-ar exercita pe articulații este transferată către mușchi, întărindu-i. Doamna Violeta este asistentă medicală într-un spital din București. Petrece aproximativ 90% din timp în picioare, iar durerile de spate și picioare deveniseră chinuitoare. Până a descoperit Walkmax. Forma specială a tălpii determină coloana să stea în poziție corectă. De aceea sunt recomandați în special pentru cei care suferă de dureri de spate. Încălțămintea de la Walkmax îți dă o stare de bine, mersul relaxat, ai tendința de a-ți îndrepta coloana, turele sunt mult mai ușoare și mai comode. Plimbă-te în fiecare zi cu Walkmax pentru a avea un corp mai tonifiat și pentru a arde mai rapid caloriile. De când am descoperit încălțămintea Walkmax, antrenamentele mele au devenit și mai plăcute, pentru că mă ajută foarte mult să-mi și tonifiez musculatura picioarelor, a feselor, fără să simt că fac un efort suplimentar. Profită și tu de noua ofertă Walkmax, 1+1 gratuit. La fiecare pereche de pantofi Walkmax comandată, vei primi absolut gratuit o pereche de încălțări de vară, papuci, saboți sau sandale. Alege din mai multe variante de culori, negru sau combinație de alb cu roz, roșu, albastru sau negru. Grăbește-te și sună acum. Stocul este limitat. Pentru mai multe detalii și produse Walkmax, intră pe walkmax.ro sau vizitează magazinele Topshop din București și din țară. Am un băiețel de 10 ani, împlinește chiar luna aceasta 10 ani și Radu, de când era mic, a început cu prima răceală mare, cred că a fost în jurul vârstei de 2 ani, care răceală, din păcate, s-a concretizat în final cu o bronșită asmatiformă destul de urâtă. Deci începea să tușească din ce în ce mai rău, pieptul era foarte, foarte încărcat, începea să horcă, e destul de greu cuvântul, dar chiar altă descriere nu am. Nimănui nu i-aș dori să treacă prin ce am trecut eu atunci. Suferi și tu de bronșită? Tușești și te înneci când respiri? Respiră liber și ușor cu Oelneo Salt Inhaler. Inhalatorul cu sare Oelneo ajută la eliminarea bacteriilor dăunătoare din organism și atenuează dificultățile de respirație. Datorită proprietăților terapeutice ale cristalelor de sare, plămânii sunt purificați și căile respiratorii sunt curățate. Am încercat foarte multe tratamente și încet, încet, îi mulțumesc lui Dumnezeu, am găsit inhalatorul cu sare. Capacitatea respiratorie i s-a îmbunătățit semnificativ după 2-3 săptămâni. Respiră liber și ușor cu inhalatorul cu sare Oelneo. Sarea este extrasă din Pride, cunoscuta salină din Transilvania. Sarea din Pride este renumită pentru efectele benefice în tratarea problemelor respiratorii de orice fel. Am venit la Pride pentru că am auzit că este o salină renumită la nivel european. Practic, oamenii vin pentru tratament. Afecțiuni respiratorii. Am mai încercat terapii alternative. Că e ceva nou acum care încet, încet prinde rădăcinii. Asta e o terapie așa, naturală, cu sare. Cine are probleme respiratorii este foarte bine. Sunt de mulți ani aici, am văzut foarte multe, eu am o părere extraordinară. Iar acum sarea din Pride vine direct la tine acasă. Folosește salinoterapia fără să te deplasezi. Este atât de simplu și comod. Deci în salină trebuie mers minim 14 zile consecutive ca să aibă un efect, ceea ce eu nu prea mi-am permis. Cât aș fi cheltuit pe zi la salină, am investit în acest inhalator care mi-ajunge un an. Datorită cristalelor de sare, peste 70% dintre persoanele care tușesc și respiră greu simt o îmbunătățire chiar din prima săptămână. Am fumat 40 de ani. După acest fumat aveam uneori senzație de sufocare cu tuse. Noaptea era cumplit. De când folosesc inhalatorul, nu mai am probleme de respirație. Merg în parc, merg cu bicicleta, urc scări, respir liber și fără probleme.
Pipa cu sare Olneo e un dispozitiv medical înregistrat, testat clinic cu eficiență dovedită. Am început să moderez un post de radio online unde totdeauna acolo trebuie să fii coerent în ceea ce vorbești, să n-ai probleme de respirație. Consider că inhalatorul m-a ajutat foarte, foarte mult în acest sens. Inhalatorul cu sare Olneo este foarte ușor de folosit. Trebuie doar să respiri profund prin el. Vaporii de sare ajung în plămâni și îndepărtează secrețiile formate. Din prima zi Radu a început să-l folosească. 15-20 de minute pe zi este suficient. De obicei împărțeam în 2 reprize, dimineața înainte de a pleca la școală și seara înainte de culcare. Inhalatorul cu sare Olneo cu cristale de sare are eficiență dovedită și niciun efect secundar. Este potrivit pentru întreaga familie, chiar și pentru copii. Îmi place foarte mult să-mi petrec timpul liber cu copilul meu. Avem tot felul de activități sportive și datorită acestui inhalator salin sunt extrem de fericită că putem să ne jucăm în natură și să facem tot felul de sporturi împreună fără să intervină niciun fel de piedică. Mie îmi place să ies cu mami afară, să mă joc badminton, să mă plimb cu bicicleta, să ies tot timpul cu ea afară. Respiră liber cu inhalatorul cu sare Olneo, pipa cu cristale de sare. Acesta atenuează tusea și ușurează respirația. Combate gripa, astmul și alergiile cu ajutorul dispozitivului medical Olneo. Primești un inhalator ceramic și un săculeț cu cristale de sare care îți va ajunge un an întreg. Cu Olneo vei economisi banii cheltuiți pe alte tratamente și vei avea și grijă de sănătatea ta. În momentul în care îl văd pe Radu zâmbind și văd că nu mai are niciun fel de problemă de sănătate, eu nu mai am nevoie de altceva și sunt o mamă fericită. Ia-ți acum inhalatorul Olneo cu cristale de sare. Doar acum poți cumpăra acest dispozitiv medical la un preț incredibil de mic, doar 99 de lei. Respiră liber. Inhalatorul cu sare Olneo calmează tusea și ușurează respirația. Sună și comandă la numărul de pe ecran sau intră pe olneo.ro. Inhalatorul cu sare de la Olneo este disponibil în limita stocurilor și în magazinele Top Shop din București și din țară sau în farmaciile partenere. Acest dispozitiv medical se poate elibera fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenție a prospectului. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului sau farmacistului. Metodele tradiționale de îngrijire nu-și mai fac efectul? Ai încercat tot felul de rețete fără rezultat? Vezi cum timpul își pune prea rapid amprenta pe chipul tău? Nu ai găsit crema potrivită pentru tenul tău încă? Sau poate te-ai săturat să folosești machiaj în exces pentru a acoperi imperfecțiunile? Ei bine, există o soluție pe care merită să o iei în calcul. Descoperă crema Ivis, care are la bază ingrediente naturale. Surpriză de Sfânta Maria! Dacă astăzi este ziua ta de nume, îți facem un cadou. Sună acum și primești o cremă de mâini Delicate de la Ivis, absolut gratuit. Sună la numărul de pe ecran și îți facem un cadou de ziua ta. Deși am aproape 60 de ani, sufletul meu este tânăr. Crema Ivis mă ajută să arăt și în exterior tot atât de tânăr. Ivis folosește 2 secrete unice din natură. Extractul din melc, denumit polihelixan, și uleiul de jojoba. Uleiul de jojoba este denumit și aurul pielii și are o structură similară cu sebumul creat în mod natural de piele. De aceea, tenul tău va fi perfect hidratat. Polihelixanul contribuie la regenerarea pielii și reducerea ridurilor, așa cum în natură are un efect miraculos de reconstrucție asupra cochiliei melcului. Din punctul meu de vedere, crema Ivis are 3 beneficii foarte importante. Hidratare, netezirea ridurilor și luminozitatea ce o conferă tenului. Tot ce trebuie să faci este să aplici crema de 2 ori pe zi, dimineața și seara. Pe mine crema Ivis mă ajută foarte mult și este și foarte accesibilă. Comandă acum crema Ivis cu extract din melc și ulei de jojoba pentru doar 99 de lei. Și pentru ca tu să te bucuri din plin de această ofertă, mai primești încă o cremă cadou. 2 creme Ivis la preț de una. Surpriză de Sfânta Maria! Dacă astăzi este ziua ta de nume, îți facem un cadou. Sună acum și primești cadou de ziua ta o cremă de mâini Delicate de la Ivis, absolut gratuit. Oferta este valabilă doar astăzi, în limita stocurilor. Vrei mai multe detalii? Intră pe ivis.ro sau vizitează magazinele Top Shop din București și din țară. În peste 20 de ani, Cosmodisc Original a alinat suferința a milioane de oameni. Doar în această ofertă îl poți avea la prețul incredibil de doar 188 de lei. O economie de bani pe care o simți într-adevăr. Nu 30 sau 50 de lei, ci 100 de lei. Da, ai auzit bine. Comanzi acum Cosmodisc Classic Set și economisești 100 de lei.
În zilele noastre, aproximativ 4 din 5 persoane suferă de dureri de spate, dureri de moment sau de durată, dar care îți pot schimba viața într-un coșmar. Din fericire, există soluția. Dispozitivul medical Cosmodisc. De ce să faci tratamente lungi și costisitoare când poți să rezolvi problema pe care o ai într-un mod natural și non-invaziv? Cu doar 188 de lei poți scăpa de durerile de spate și te poți mișca în voie. Garantat! Grăbește-te! Oferta este limitată. Luați-vă în casă un Cosmodisc și nu o să vă pară rău. Faceți ce fac eu. Vă rog să mă credeți. Îmi venea să deschid geamul și să strig, să zic, trăiască Cosmodiscu! Mi-a luat durerile de spate, nu vine să cred. Cosmodisc original și-a dovedit eficacitatea în peste 20 de ani. Comandă chiar acum Cosmodisc Classic Set. Prețul este incredibil, doar 188 de lei. Sună, comandă acum și economisești 100 de lei. Nu rata oferta specială. Grăbește-te, stocul este limitat. Poți încerca fără niciun risc, fiindcă îți oferim o garanție de 30 de zile cu returnarea banilor. Sună acum și spatele tău îți va fi recunoscător. Ferește-te de produsele Cosmodisc falsificate. Nu cumpăra de la persoanele care vând din ușă în ușă, de pe alte site-uri sau magazine neautorizate. Aceste produse pot dăuna grav sănătății. Pe investiția pe care am făcut-o pentru el și a scos banii de 2-3 ori. De când folosesc Cosmodiscul, nu mai am probleme. Este o minune pentru mine. Intră pe cosmodisc.ro sau vizitează magazinele Top Shop din București și din țară. Acest dispozitiv medical nu se adresează persoanelor sub 16 ani și se poate elibera fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenția prospectului. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului sau farmacistului. Fiertul ouălor înseamnă multă muncă, coși crăpate, albușuri stricate și mult timp pierdut la decojire. Nu și de acum. Îți prezentăm revoluționarul Eggies, o metodă rapidă și simplă de a fierbe ouă fără coajă. Doar spargi și torni înăuntru oul și îl fierbi pe aragaz. La final răsucești pentru a-l deschide și vei obține un nou perfect fiert. Privește! Cu Eggies prepară ouăle ca și cum ar fi în coaja lor, iar datorită interiorului neadeziv, oul se scoate foarte ușor atunci când este gata. Datorită designului unic al dispozitivului Eggies, ce favorizează fierberea oului în poziție orizontală, acestea sunt mai ușor de decorat și de mâncat. Cu Eggies, prepară o gustare sănătoasă și delicioasă, adorată de copii. Privește, decojirea unui ou în manieră tradițională poate dura o veșnicie, dar acum poți prepara 6 ouă cu Eggies în mai puțin de 30 de secunde. Și pentru că fierbi ouăle fără coajă, poți adăuga mirodenii și condimente înainte de fierbere. Uimitor! Sună și comandă acum incredibilul dispozitiv Eggies. Vei primi nu unul, nu 2, ci 6 dispozitive Eggies pentru doar 59 de lei. Dar stai, această ofertă devine și mai interesantă. Îți oferim gratuit și un separator de ouă. Separă albușurile de gălbenuș simplu și rapid, fără să te murdărești. Ai auzit bine? Primești totul. Cele 6 dispozitive Eggies și separatorul de ouă pentru doar 59 de lei. Sună și comandă acum. Chiar nu poți rata. Stocul este limitat. Îți prezentăm revoluționarul Eggies, o metodă rapidă și simplă de a fierbe ouă fără coajă. Sună și comandă acum. Vei primi nu unul, nu 2, ci 6 dispozitive Eggies pentru doar 59 de lei. Dar stai, această ofertă devine și mai interesantă. Îți oferim gratuit și un separator de ouă. Da, așa este. Primești totul. Cele 6 dispozitive Eggies și separatorul de ouă pentru doar 59 de lei. Sună și comandă acum. Chiar nu poți rata. Stocul este limitat. Eggies disponibil acum și în magazinele Top Shop. Vizitează-ne în București, Constanța, Brăila, Focșani, Bacău, Iași, Suceava, Brașov, Sibiu, Cluj-Napoca, Timișoara, Craiova, Pitești și Ploiești. Când am văzut prima dată Renovator, m-am îndrăgostit de el. Repare de toate. Mă numesc Cramaro Constantin. Ca și meseriaș, consider că Renovator e foarte, foarte util. O ofertă de neratat. Poți avea acum uimitorul dispozitiv Renovator în 5 rate egale cu dobândă 0. Îl iei acum și începi să plătești luna următoare. De ce să mai aștepți? Și nu ne oprim aici. Avem o ofertă specială pentru tine. Primești cadou un accesoriu Renovator, o lamă ferăstrău, cu ajutorul căreia poți tăia lemn, metal sau plastic extrem de ușor. Dar asta nu este tot. Dacă sunt chiar acum, îți mai oferim încă un accesoriu cadou. Un capăt tip șmirghel pentru finisări perfecte. Acum ai Renovator în 5 rate plus 22 de accesorii. Cu Renovator am făcut o grămadă de lucrări. Am tăiat profilul CD pentru a realiza acele console de prindere pentru tavanul camerelor. Am lustruit suprafața blaturilor de la terasă și de la balcon și urmează să mai fac și alte lucruri. Revoluționarul Renovator cu viteză variabilă folosește între 15.000 și 21.000 de oscilații pe minut. Aceasta asigură o putere de neegalat pentru o tăiere de precizie, mai rapidă și mai sigură decât cu orice alt dispozitiv convențional. Acolo unde am eșuat cu alte scule, am reușit cu Renovator.
Sună și comandă acum. Revoluționarul dispozitiv profesional Renovator împreună cu setul de 20 de accesorii este acum al tău pentru doar 79,9 lei. Îți poți lua acum uimitorul dispozitiv Renovator în 5 rate egale cu dobândă 0. Îl iei acum și începi să plătești luna următoare. În plus, cu această ofertă primești cadou încă 2 accesorii Renovator, o lamă ferăstrău și un capăt tip Schmirgel. Grăbește-te, stocul este limitat. Recomand meseriașilor din România Renovator pentru că e ușor de folosit și foarte sigur. Dar nu neglijăm nici pentru uzul casnic, pentru oameni care au tot fel de idei, de făcut orice lucru care trece prin minte. Renovator, disponibil acum în limita stocului și în magazinele Top Shop din București și din țară.